Nu planta roșii fără să vezi acest video. Foarte mulți grădinari sar peste niște pași esențiali, iar asta se va vedea în recolta slabă de roșii. Astăzi îți voi arăta cum să plantezi roșii pas cu pas, cu soluții naturale, fără chimicale, dar cu rezultate extraordinare. Rămâi până la final pentru a vedea că fiecare detaliu contează. Înainte de plantare trebuie să știți că nu e voie să plantați dacă temperatura noaptea scade sub 5 grade. În zona mea, în România, în zonele mai reci, doar după 1 mai se poate planta și în zonele un pic mai calde din România, după 15 aprilie încolo se poate planta. Țineți cont de asta, să nu cumva să scoateți roșiile prea repede afară și să înghețe sau să se îmbolnăvească. Un pas foarte important înainte de plantarea tomatelor este pregătirea solului. Solul trebuie să fie săpat, afânat. Este important ca înainte de săpare să încercăm să punem deasupra gunoi de grajd, pentru ca prin săpare să încorporăm gunoiul de grajd în structura solului. Un alt pas critic este întărirea răsadurilor. Răsadurile trebuie întărite sau călite cu cel puțin 7 zile înainte de plantare. Asta înseamnă să le scoatem afară câteva ore pe zi, treptat. Atenție, soarele poate fi prea puternic din prima, așa că le pun inițial la semiumbră. Apoi le expun complet. Așa se obișnuiesc cu vântul, cu lumina și cu variațiile de temperatură. Pentru plantare încep să sapă o groapă. Dimensiunile groapei ar trebui să fie 30 de cm adâncime, 30 de cm diametru, pentru ca planta să poată să fie băgată cât mai adânc, să-și dezvolte rădăcinile. Primul lucru pe care îl pun în groapa pentru plantă este gunoi de grajd bine putrezit. Un pumn de gunoi de grajd bine putrezit. Nu puneți gunoi de grajd proaspăt, fiindcă ar putea să ardă planta. Gunoiul de grajd bine putrezit eliberează nutrienți esențiali pentru plantă, în special azot, pe tot parcursul de creștere. Al doilea element pe care îl adaug în groapă este coaja de ou, pentru că este foarte bogată în calciu și plantele de roșii au nevoie de mult calciu, mai ales pentru ca să nu facă putregaiul apical, acea putreziciune pe roșii. Dar dacă le pun așa, sub forma asta, sau chiar sformate așa, le va lua probabil 5 sau 6 ani ca să se descompună pentru a fi pregătite roșiile să absorbă calciu. Deci dacă le pun așa, nicio șansă ca planta de roșii anul ăsta să se hrănească din calciu lor. În schimb, dacă le macin și le fac așa ca o pulbere, în 3-4 luni calciul se va descompune în așa fel încât să fie disponibil pentru plantă, poate chiar mai devreme, probabil 2 luni, cam așa. În 2 luni va fi disponibil pentru plantă, ceea ce e perfect pentru că planta să încă poată accesa calciu și să ajute la fructificare. Pun o singură lingură de pulbere de coș de ouă. Ultimul element pe care îl adaug este o soluție pe bază de drojdie. Pun în jur de 200 de ml de soluție pe bază de drojdie. Cum se prepară? Un plic de drojdie uscată de 7 grame, amestecat cu o lingură de zahăr, împreună cu 1 litru de apă. Lăsați 2-3 ore să stea la înmulțit drojdia, fiindcă drojdia se înmulțește hrănindu-se cu zahăr. Pe urmă, toată soluția, după 2 ore, o diluați la 5 litri de apă și puteți să udați gropile cu această soluție. De ce este foarte important? Este foarte important fiindcă drojdia activează microorganismele benefice din sol și așa se pot descompune elementele nutritive ca să fie disponibile plantelor. Acum trecem la plantarea efectivă. Scoatem planta din ghiveci. Uitați ce rădăcini bine dezvoltate are, numai bine. Și încercăm să băgăm planta cât se poate de adânc. Nu vă fie frică să o băgați cât se poate de adânc,
pentru că ea va da rădăcini din toată tulpina care va fi îngropată. Și cu cât are un sistem radicular mai bun, cu atât ea se va dezvolta mai bine. Sistem radicular practic înseamnă sistemul rădăcinilor. Și acum am băgat-o cât se poate de adânc și o îngropăm până la ultimele frunze. Vedeți? Efectiv am îngropat-o până la vârf. Distanța la plantare între roșii trebuie să fie 50 de centimetri și între rânduri să fie 80 de centimetri, pentru că roșia are nevoie de mult spațiu pentru dezvoltare. Așa plantez eu roșiile în grădină, cu pași simpli, dar bine gândiți. Spune-mi, lasă-mi în secțiunea de comentarii, tu cum plantezi roșiile? Faci ceva diferit sau faci la fel? Mulțumesc foarte mult că ai urmărit acest video, dacă ți-a plăcut, dă-i, te rog, un like, abonează-te, fiindcă vor urma multe alte videouri legate de acest subiect de roșii și cu siguranță vei vrea să știi. Distribuie și prietenilor tăi acest clip, pentru că și ei au nevoie de această informație. Ne vedem data viitoare, la revedere!